So back to what I was saying. Could be us. Bun. Deci, haideți să ne apucăm de celelalte challenge-uri de la FNAF 2 aici, de la Custom Night. Am făcut Golden Freddy. În sfârșit, nu știu al câtelea attempt este, sincer. Pentru că am băgat mult mai multe. Am băgat și pe live-uri, și off-camera, și pe un clip. Am mai făcut eu un clip încercând să prind pe filmare cum fac Golden Freddy. Dar haideți să facem toate celelalte challenge-uri, în afară de 20, 20, 20, 20 și de Cupcake Challenge, pentru că pe acestea le-am făcut eu, acesta pe primul live de pe Trovo, iar 20, 20, 20, 20 pe un live de pe YouTube din greșeală. L-am făcut din greșeală pe 20, 20, 20, 20. Și pe acesta Golden Freddy astăzi. Let's go! Sunt așa fericit, chat. Sunt așa fericit. Haideți să facem New and Shiny. Pentru că, da, o să fie o mică bătaie de cap cu Toy Bunny, cu Toychica. Dar, hai să vedem. Doamne, bro, sunt prea fericit că am făcut 10-20 la bă, deci nu pot să cred. O, uite, l-avem pe Golden Freddy pe ecran. What the fuck? Bine, Foxy e foarte lejer aici, pentru că Foxy nu face parte din New and Shiny. Adică, chiar dacă Foxy nu este... chiar dacă Foxy nu are activitate acolo, e la 0, asta nu înseamnă că el nu vine. Vine, dar să verificăm mult mai mult venturile din stânga și din dreapta, pentru că vorba aia vin Toy Bunny și Toychica, care pot fi enervanți, și Balloon Boy. Sunt enervanți. Oh shit! Era să-mi iau jumpscare de la Toy Bunny. Foxy e foarte lejer, nu avem probleme cu Foxy. Nu o să ne deranjeze de așa de tare. Și faza e că acum nu trebuie să mai încărcăm cutiuța atât de mult cum încărcam la 10-20, pentru că dacă ne prinde ăștia, Toy Bunny și cu Toychica, ambele care asociat. Ceea ce nu e bine. Știți? Trebuie să avem grijă. Nu e Foxy. Eu nu știu de ce dau atâtea flash-uri. Moi fi obișnuit cu... Wow. Se auziseră liniștea aceea. Ca și cum n-ar mai fi fost vreo amenințare pe aici. Nu știu, deci nu pot să bag mâna în foc, dar noaptea asta o putem trece din prima. Nu bag mâna în foc, chat. Dar o putem trece din prima. M-am deja 2 liniuțe de la baterie. Deci ar trebui să nu mai dau așa multe flash-uri.
Ora 4. E lejeră noaptea, chat. Fuck! Era să-mi iau jumpscare. Aici trebuie să am grijă cu cutiuța. Că nu ne mai deranjează Foxy, nu ne mai deranjează Toy Bunny, E bine, de fapt ne deranjează Toy Bunny, Toycica. Nu mă mai deranjează Foxy, știi? Și nu m-ar îngrijora foarte tare muzicuța, dar trebuie să avem grijă să nu se termine. Că după ne sare Puppet. Asta e singura chestie aici. Mamă, deja e Toycica foarte probabil, sau Toy Bunny. Abar n-am, oricare. Acum Toycica și cu Toycica și cu Toy Bunny s-au cam dus. Așa că n-ar trebui să fie o mare problemă. Sau? Ok. N-aș vrea nici prea mult să stau la cutiuță, pentru că după mă pot trezi cu jumpscare de la Toy Bunny și Toycica. Bro, cât de activi! Cât de activi, bro! E destul de lejeră noaptea, dar trebuie să ai grijă totuși. Asta e. Acum cât nu e nimeni, să profit și să încarc cutiuța aia cât mai mult. Stânga în dreapta. Să încerc să o mențin plină. Hai acolo, carcată. Haide! Come on. Aoleo. Nu, deci... What the fuck, bro? O zice eu că e lejeră noaptea, dar nu e chiar așa nici asta. New and shiny, în pui mei. Mamă, ok. O zice eu că e lejeră, dar... Nu e chiar așa, bă, chat. Auzi, bă, guest, dar, nu știu, vreau să întreb și așa. De ce nu-ți faci tu un cont? Nu știu, să poți și tu să vorbești pe chat, pana mea. Așa, nu știu, bă, că te uiți acolo pe live, dar nu spui nimic, știi că vorba aia n-ai cont. Mamă, sunt 3 în vent. Mamă.
Haide, bro! Hai să...